Dragi îngerași, sunt sigură că astăzi ați avut parte de binecuvântările lui Dumnezeu. Temele le-ați terminat? Ați mulțumit părinților pentru grija pe care v-au purtat-o astăzi? Înseamnă că sunteți gata să vă instalați în culcușul călduț și să ascultați povestea de seară. Eu voi deschide cufărul cu povești. Am găsit aici o poveste interesantă. Calea îngustă. Haideți să o citim împreună. Dumnezeu a fost răbdător și iubitor cu poporul său. Chiar și când ei s-au întors împotriva lui, el a trimis totuși prorocii lui ca să-i avertizeze, iar uneori făcea minuni pentru popor. În împărăția de nord aveau împărați răi, unul după altul. Am învățat despre Ahab, cel mai rău rege pe care l-au avut vreodată. Vă amintiți că s-a căsătorit cu o prințesă dintr-o țară păgână și, ca să-i facă pe plac, i-a construit un templu pentru zeul căreia ea se închina, zeul soarelui Baal. I-a construit un templu, i-a făcut o statuie pentru ca oamenii din țară să vină acolo și să îi se închine. Acesta a fost un păcat îngrozitor. Dumnezeu nu l-a lăsat pe Ahab să meargă pe propriul lui drum, fără să-l avertizeze și să-i spună din nou și din nou despre dragostea lui pentru oameni. Ahab și Izabela însă îl urau pe prorocul Ilie pentru că lui nu era frică de ei și le spunea cu îndrăzneală despre păcatele lor și despre judecățile lui Dumnezeu. Au încercat să-l omoare, dar Dumnezeu l-a păzit. Am văzut cum 450 de proroci al lui Baal au fost omorâți din porunca lui Ilie pentru ca ei să nu-i mai învețe pe oameni răutăți. Când Ahab a ajuns acasă la sfârșitul zilei, i-a spus Izabelei cum Baal nu putu să trimite foc, dar Dumnezeu a putut. Când Izabela a auzit că prorocii ei au fost omorâți, s-a mâniat foarte tare. I-a trimis lui Ilie un mesaj. Să mă pedepsească zeii cu toată asprimea lor, dacă mâine, la ceasul acesta, nu voi face cu viața ta ce ai făcut tu cu viața fiecăruia dintre ei. Aceasta însemna că îl va omorî, așa cum a făcut și el prorocilor ei. Când Solul i-a dat acest mesaj lui Ilie, el a fugit și s-a ascuns pentru ca ea să nu-l poată găsi. Dumnezeu a continuat să-și arate dragostea și mila față de Ahab, chiar dacă acesta se întorsese de la el. Nu la mult timp după aceasta, Ben-Hadad, regele Siriei, a venit împotriva Samariei. Împreună cu el erau alți 32 de regi și o mare oștire cu cai și care. El i-a trimis un mesaj lui Ahab. Vreau aurul și argintul tău, nevestele și cei mai buni copii ai tăi. Ahab a fost foarte înspăimântat. Avea doar o armată micuță de 7.000 de oameni. Pentru că îl părăsise pe Dumnezeu, îl avea doar pe idolul Baal în care să se încreadă, iar acesta nu îl putea ajuta. El a trimis un mesaj înapoi. Vei avea ce ai cerut. Apoi, Ben-Hadad a trimis un alt mesaj. Mâine voi trimite slujitorii mei să-ți caute prin case și să ia ce vor vrea din ele. De această dată, Ahab a chemat câțiva dintre înțelepții împărăției, iar ei au fost de acord că așa ceva nu pot face. Ei au trimis vorbă împăratului că sunt gata să împlinească prima cerere,
dar nu și pe a doua. Când Ben-Hadad a primit acest mesaj, el și ceilalți regi erau ocupați cu băutura și le-au spus soldaților să se pregătească de bătălie. Dumnezeu nu-și uitase poporul, pentru că erau mulți în țară care nu mai urmaseră pe Baal. El a trimis la Ahab un proroc cu un mesaj. Voi da în mâinile tale această mulțime mare și vei ști că eu sunt Domnul. Armata micuță de 7.000 de oameni a lui Ahab, cu 232 de căpetenii care îi conduceau, au mers împotriva acestei mari oștiri a sirienilor. Ei se încredeau în Dumnezeu și El i-a ajutat. Fiecare dintre ei a luat câte un soldat sirian și l-a omorât. Soldații sirieni nu aveau un Dumnezeu viu care să-i ajute, iar regele lor era beat în loc să lupte cu ei. S-au întors și au fugit. Cei 32 de regi au scăpat, dar n-au fost gata să renunțe. Ei au spus: Dumnezeul lor i-a ajutat pentru că este un Dumnezeu al munților. Data viitoare vom lupta în văi și vom fi mai puternici decât ei. Așa că anul următor s-au întors. Dar din nou a venit un proroc la Ahab cu un mesaj de la Dumnezeu. Pentru că sirienii au spus că Domnul este un Dumnezeu al munților, voi da această mulțime mare în mâinile tale, pentru ca toți să știe că eu sunt Domnul. Domnul le-a dat din nou o mare victorie. Într-o singură zi, 100.000 de sirieni au fost omorâți. Ben-Hadad, acel rău rege, a fugit să-și scape viața și s-a ascuns într-o casă. Dumnezeu spusese că trebuie să fie omorât pentru răutatea lui, dar Ahab l-a lăsat în viață. L-a luat în carul lui și l-a lăsat să se întoarcă în țara lui. Dumnezeu a trimis un proroc la Ahab să-i spună: pentru că l-ai lăsat pe Ben-Hadad să plece, când de fapt ar fi trebuit să fie omorât, vei muri tu în locul lui. Regele Ahab s-a întors în palatul lui foarte supărat. Biblia spune că era mânios și nemulțumit. Voia să se îndepărteze de Dumnezeu și să meargă pe calea lui, dar nu putea. Ahab și Izabela locuiau într-un palat în Samaria. Chiar lângă palat era o vie frumoasă, bine întreținută, care era a unui om pe nume Nabot. Această vie fusese a tatălui său, a bunicului său și a altora din familie de pe timpul când au venit în țară cu sute de ani în urmă. Legea pe care Dumnezeu le-o dăduse spunea ca ei să nu-și vândă pământul, ci să-l dea din tată în fiu. Ahab se uita la această vie cu ochii plini de dorință și se gândea ce grădină frumoasă ar fi aceea pentru palatul său. Într-o zi, pe când Nabot lucra în via lui, regele a venit la el și s-a oferit să-i cumpere via sau să-i dea alta în schimb. Nabot i-a răspuns: nu pot să o vând. Legea lui Dumnezeu mi interzice să vând pământul pe care l-am primit de la părinții mei. Ahab a fost foarte supărat. A venit la palat mânios și nemulțumit și a mers în camera lui. Când nu a coborât la masă, Izabela s-a dus să vadă ce s-a întâmplat. El i-a spus că Nabot a refuzat să-i vândă via. Izabela i-a zis: ești tu regele lui Israel? Nu te îngrijora, du-te și mănâncă, îți voi obține eu via.
Izabela trimisese scrisori câtorva oameni din cetate cu semnătura lui Ahab. În aceste scrisori, ea le-a cerut să vestească un post și să-l invite și pe Nabot, care să aibă un loc de cinste. Apoi, le-a cerut să caute 2 oameni care să vină și să aducă acuzații false împotriva lui Nabot. Apoi, ca pedeapsă, trebuiau să-l scoată pe Nabot afară din cetate și să-l omoare cu pietre. Oamenii aceia au făcut cum le ceruse Izabela, iar Nabot a fost omorât. Izabela a primit vestea și a spus lui Ahab: poți acum să mergi și să iei în stăpânire via lui Nabot, pe care n-a vrut să ți-o vândă, pentru că acum este mort. Ahab s-a dus la vie să o ia în stăpânire. Dar Dumnezeu nu terminase cu Ahab. El i-a vorbit lui Ilie, prorocul, și i-a spus: du-te la Ahab și du-i un mesaj din partea mea. Ahab trebuie să fi fost foarte uimit când, uitându-se la vie, l-a văzut pe Ilie stând acolo și privindu-l cu severitate. Nu-l văzuse de mai mulți ani și poate că spera să nu-l mai vadă niciodată. El i-a spus: m-ai găsit, vrăjmașule? Ilie i-a răspuns: te-am găsit. Te-am găsit pentru că te-ai vândut ca să faci răul în ochii Domnului. Dumnezeu te va pedepsi pentru aceasta. Toți fiii tăi vor fi nimiciți și toată familia ta va fi îndepărtată. Când Ahab a auzit aceste cuvinte, și-a sfâșiat hainele și s-a îmbrăcat cu pânză aspră de sac, cum făceau oamenii când erau foarte întristați. Apoi Domnul a spus: pentru că Ahab s-a smerit înaintea mea și îi pare rău, nu voi face aceste lucruri cât timp este în viață, ci când va fi rege fiul lui. Nu la mult timp după aceasta, Ahab a fost ucis într-o bătălie. Era în carul lui și a fost lovit de săgeata unui arcaș. Carul a fost adus la fântâna Samariei să fie spălat. Fiul lui Ahab a ajuns rege și nu după mult timp a venit judecata peste familia lui Ahab. Exact cum spusese Dumnezeu. Toți fiii săi au fost omorâți. Izabela și-a găsit moartea într-un mod înfiorător. Pentru că Ahab și Izabela au mers pe propria lor cale și au respins dragostea lui Dumnezeu peste ei și peste toată familia lor, a căzut o judecată groaznică. Numele lor ne amintește astăzi de răutate și păcat. Să fim siguri că strâmtă este poarta, îngustă este calea care duce la viață și puțini sunt cei ce o află. Dar Dumnezeu cunoaște calea celor neprihăniți, iar calea păcătoșilor duce la pieire. Amin.